pământului, văzutelor tuturor și nevăzutelor, și într-unul Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de totul orice, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, Dumnezeu adevărat, născut iar nefăcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pomenit din cerul și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat. Și a înviat a treia zi după Scripturi. Și s-a suit la ceruri și șade de dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă, să judece viii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și într Duhul Sfânt, Domnul de viață făcătorul, care din Tatăl purcede, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a trăit prin porunci. Într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică. Mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor. Aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin.